Iar acum aș vrea să discutăm despre un subiect foarte important, obezitatea în cazul adolescenților și preadolescenților, cu domnul dr. Bogdan Pascu, medic specialist în endocrinologie pediatrică. Bună dimineața! Bună dimineața, domnul doctor! Ce înseamnă mai exact obezitate când vine vorba despre copii, dar și despre adolescenți? Obezitatea, în primul rând, o definim cu o anumită formulă matematică. Raportăm greutatea la înălțimea la pătrat. Mă rog, sunt mulți care spun că nu este perfectă, da, și eu susțin că nu e cea mai bună formulă, dar ne ajută să facem un triaj. Mai departe, pentru că copiii și adolescenții sunt în continuă creștere, nu putem să ne limităm la acest indice de masă corporală pe care îl obținem prin această formulă și mai departe trebuie să folosim o formulă de comparație, de a compara copilul pe care îl analizez cu copiii de vârsta și de sexul lui, exact, și să obțin poziția acestui indice de masă corporală obținut pe niște percentile. Nu intrăm în multe detalii, important este că am un indice de masă corporală al copilului și îl compar cu alți copii de vârsta și de sexul lui și văd cam unde se află. Dacă copilul meu este poziționat peste percentila 85, adică greutatea lui sau indicele lui de masă corporală mai mare decât 85% dintre copiii de vârsta și de sexul lui, pot spune că copilul suferă de suprapondere. Iar peste 95 se încadrează în obezitate, da? Bineînțeles că este important mai departe să vedem și procentul de grăsime și nivelul de activitate fizică și așa mai departe. Putem să mergem un pic mai departe, să zicem că am constatat că avem un copil obez, luând aceste medii de care vorbeam mai devreme. Ce boli poate declanșa obezitatea la copil? Obezitatea, pe lângă bolile pe care le știm, este în sine o boală, e o patologie cronică, o boală cronică care este progresivă și recidivantă, adică oricât ne-am luptat cu ea, trebuie să știm că ne vom lupta toată viața și că la un moment dat chiar va fi nevoie de un tratament mai mult decât ceea ce înseamnă modificarea stilului de viață, introducerea, bineînțeles, da, aceste măsuri de prevenție, da, de a trăi cât mai sănătos, de a încerca să atingem cele 5 porții de fructe și legume zilnice, de a face un număr minim de activitate fizică. Chiar mai devreme vedeam în studio, da, și încurajez activitatea fizică, dar bineînțeles că mai departe, la un moment dat, ea produce efecte dacă nu reușim să o limităm. Ce patologii se asociază? Sunt foarte multe patologii endocrine. Ea în sine este o patologie neuroendocrină și mai departe, în timp, da, apar multe patologii pe care până acum nu le știam. Cum ar fi un hipotiroidism indus de obezitate, nu invers. De foarte multe ori credem că hipotiroidismul în sine determină, da, are copilul glandă și de aceea devine supraponderal sau obez. Nu, este exact invers. Copilul obez sau care suferă de obezitate, de fapt, în cazul lui apare un hipotiroidism indus de obezitate. De fapt, noi ce facem? Încercăm să ne apărăm de această obezitate. Copilul încearcă să se apere și atunci încearcă să crească, să se dezvolte, să se alungească, să se înalțe, ca acest indice de masă corporală să scadă, să se reașeze țesutul adipos. Mai departe, avem hipogonadismul, care înseamnă o lipsă de dezvoltare a organelor sexuale și mai ales la băieți o întâlnim în ultimul timp, asociată obezității. Avem pubertatea precoce, care este în plină creștere și care a cărei cifre se asociază foarte frumos cu creșterea în incidenței obezității. Sunt multe patologii nou descoperite sau care în acest moment au o creștere foarte importantă, alarmantă chiar, exact determinate de această creștere în greutate în rândul copiilor. Pot fi și bolile, aici putem introduce diabetul, bolile cardiovasculare. Diabetul, exact, sunt boli mult mai cunoscute, da, care nu neapărat apar în primul rând la copii. La copii identificăm poate o tensiune crescută în primă fază, o creștere inițială a glicemiei, niște valori pe care noi, cei care avem ochiul format, le vedem mai rapid decât, da, medicii de triaj sau medicii de familie sau
de altă specialitate. Observăm imediat niște modificări ale transaminazelor și aici vorbim de hepatita non-alcoolică. Sunt multe patologii bine multe care cunoscute sunt în rândul de... adulților, da? Dar am vrut să punctez foarte mult aceste patologii noi de tipul hipotiroidismului sau de tipul pubertății precoce sau de hipogonadismul indus de obezitate, mai ales la băieți, pentru că îl văd frecvent în fiecare zi. Domn doctor, sunt mulți părinți care, nu-și dau seama că acei copii au tendință de îngrășare, se întâmplă ceva cu ei și spune, sunt ei mai dolofonit, dar ce să-i fac, să nu-i dau să mănânce? Sunt alți copii care, din contră, în momentul în care îi văd că deja au început să ia în greutate, sunt foarte stricți în ceea ce înseamnă dietă pentru ei. Fără să le facă analize de sânge, fără să vadă dacă există într-adevăr o problemă. E o abordare corectă asta cu dieta la copii? Trebuie să menținem un echilibru, așa cum spuneam. Trebuie să avem un echilibru și în ceea ce mâncăm și în stilul de viață. Nu sunt de acord cu diete restrictive. Copilul nu are nevoie neapărat de restricții și, în general, obezitatea nu se tratează cu restricții. Nu trebuie să ne înfometăm. Da? E o abordare greșită, pentru că mecanismele noastre de apărare hormonale vor lupta cu tot din adinsul să promoveze senzația de foame și atunci e o abordare greșită în momentul de față să ne apucăm să înfometăm copilul. Trebuie să, bineînțeles, să luăm legătura cu un medic care să ne dea câteva sfaturi, exact, chiar nutriționist. Trebuie să cunoaștem câteva lucruri simple, că trebuie copilul să mănânce fructe și legume și asta este o provocare foarte mare. 90% din copiii care ajung la mine în cabinet mănâncă aproape un fruct maxim pe zi, maxim, și poate o porție de legume, dar nici aceea. Nu mănâncă micul dejun. Sunt niște lucruri simple pe care ar trebui inițial să le pentru introducem. Pentru că sunt foarte mulți părinți care zic, domnule, mie nu-mi plac fructele sau eu nu prea mănânc legume sau eu micul dejun că țin nu știu ce intermittent fasting și nu-l mai mănânc. Și atunci ei își cresc copilul practic după cumva copilul trebuie să fie, să aibă un model. Modelul pe care îl urmează copilul este părintele. Exact. Părintele de la părinte practic trebuie să pornească această introducere. Acum mă simt certat. Mă simt certat că nu sunt chiar cel mai cu minte pe partea asta. Dar am grijă să consume fetița legume și fructe. Exact. Și dacă cumva eu nu sunt modelul perfect, încerc să-mi inspir copilul și pentru el măcar să mă apuc să mănânc de față cu el un măr sau... Să transmiți mesajul exact, corect. Exact. Domnule doctor, dar poate fi obezitatea o moștenire genetică? Moștenire genetică poate fi și, de fapt, nu neapărat că este o moștenire genetică. Studiile arată că aproape 90% din copiii ai căror părinți suferă de suprapondere sau obezitate și ambii părinți, adică 90% din ei au șanse să sufere și ei mai departe de obezitate, dar nu este neapărat strict genetica, ci poate chiar și mediul. Bineînțeles că dacă un părinte suferă de obezitate și nu-și inspiră copilul în a face activitate fizică, în a trăi mai sănătos, automat principiile alimentare și stilul de viață este preluat și de copil. Și mai departe, șansa ca acest copil să dezvolte obezitate este destul de mare. Nu vorbim strict de obezitatea genetică sau obezitatea sindromică, în cazul anumitor sindrome genetice, pe care o depistăm noi endocrinologii, da, sau împreună cu geneticienii, de la vârste foarte, foarte mici. Moștenirea aceasta genetică este o moștenire și a mediului familial. Cu siguranță. Vreau să mai întreb dacă... Lilia are 100 de întrebări. Pentru că eu sunt proaspăt părinte. M-a avertizat din pauză, vezi, dar eu las-mă cam atâtea întrebări. Pentru că este un subiect foarte interesant, cu atât mai mult cu cât România, din ceea ce am înțeles, din documentele pe care mi le-am făcut, se află pe primul loc la obezitate infantilă în Europa. Lucru îngrijorător și asta pornește clar de la părinți, pentru că noi suntem stâlpul acelui copil și ceea ce vede în familie, de la educație medicală, nutrițională, exact. Sunt multe lucruri, nu trebuie să dăm vina neapărat pe părinți, trebuie să-i facem pe părinții aliații noștri, corect, în primul rând, și da, ei sunt un stâlp important, un stâlp care trebuie să transmită mesajul de a trăi mai sănătos, de la noi medicii mai departe către copii. De multe ori e foarte greu pentru mine medic să ajung la toți copiii, deși mi-aș dori chestia asta, să ajung să le transmit.
De multe ori părintele vine în cabinet spunând că nu reușește să transmită acest mesaj. Nu este un lucru pe care îl facem într-o secundă. Trebuie să mănânci fructe și legume. Trebuie să-l inspirăm cu forța. Și putem nu se să poate. Cerem ajutor și pe partea asta ca părinți. Exact. Adică nu e o rușine, ideea e să ajungă mesajul unde trebuie. Exact. Vă mulțumim frumos, domnule doctor. Mulțumim.